alfabetul. Salut! Așează-te comod și hai să ne jucăm împreună! Azi învățăm alfabetul. Mai întâi litera A. De la am bani de mă enervează. Le-am dat la dușman boală de nu se mai tratează. Am bani de îi cântăresc. Nu mai stau să număr că mă plictesc. B. De la Băutură și manele și femei de 7 stele. Băutură și gagici. Nu m-aș mai pleca de aici. C. De la Ce s-a întâmplat? Că nu mă mai vrei. Știu că mă iubești. Eu văd în ochii tăi. Chiar de ți-a greșit, azi îmi pare rău. D. De la Drobeta, turnul Severin. Aici orașul de șmechiri plin. Pișnițari, pandicar, suhute de panacotari. Panacotari. E. De la Eu sunt capitanul. Tot la mine vine banul. Și la anul eu fac legea, nu dușman. F. De la Eu fac bani și-n Himalaya, unde fac eu banii pachete. Dușmanii nu leg doar pietre. G. De la Gucci, Balenciaga. Îți o haine de designer, dar te vreau în tanga. De la Hai să spargem piața, că n-are sens viața. A ta fără mine, a mea fără tine. litera I. De la Înainte să moară Michael Jackson, m-a sunat pe mine și a spus așa: Piticule, cântă tu melodia asta în memoria mea. J. De la Seri, duce ca o jali. Tu ești minunată, cea mai elegantă. Hei, seri, duce ca o jali. K. De la Carolina Balam, dă jos fusta, o Carolina Jambala. Hello viața, o Carolina Balam. L. De la La inimă mai ales, dar tu n-o să te las. Tu vrei să-mi faci de cas, n-o să te las. M. De la Mare sucarii mei. Eu mor de tine și tu mor de mine. Dar numai cu tine vreau să fac sarta, că nu mai vor alta, nici mama, nici tata. N. De la Nu vreau banii tăi, nu sunt pe interes. Sărac de-ai fi fost eu tot, pe tine te-aș fi ales. O. De la O valoare să cunoaște. P. De la Pisica. Pisi. Toată lumea-i spune pisi. Uite-o pe pisi. Q. De la Quiero tanto mi vida, quiero tanto mi amor, iubirea mea, viața mea. R. De la Moja razna, bate tare inima. Moja razna, pentru tine viața. S. De la Dar a fost fericire și zile senine, privene iubire, curgea neîncetat. T. De la Mamă, se mișcă, fac tic-tic-tac, tic-tac, tic-tic-tac. Mamă, cum se mișcă, fac tic-tic-tac. U. De la Unde ești, iubire? Vreau să rămâi în viața mea. V. De la Vreau să fac statuie în fața porții, să-mi iau avion ca mafioții, să-mi văd dușmanii la față, galben ca lămâia, să-mi salute până și statuia. X. De la Vreau să conduc bunicea seda, să vă arăt că pot, eu pot. Z. De la Am să fac 2 ziare, mototul în buzunare, să văd cine-i lângă mine când am buzunare pline.